Așa, mergem mai departe în emisiunea noastră și există o vorbă din popor care spune cam așa: copii mici, probleme mici, copii mari, probleme mari. De foarte multe ori părinții, din nefericire pentru ei, se lovesc de tot felul de probleme când vine vorba despre copil. Ce facem atunci când e răcit? Ce facem atunci când a făcut febră? Ce facem atunci când s-a lovit? Unde mergem? Cum mergem? Dar nimeni nu se întreabă, sau de foarte multe ori ne întrebăm, cum ne alegem corect scaunul de mașină pentru copii? Pentru că părinții ce fac? Se duc frumos la magazin și încep să cumpere. Te uiți la buget, nu? Ai, nu ai, îți permiți, nu-ți permiți. Lasă-l, mamă, pe ăsta, că e mai confortabil, auzi? Ia-i de la care se și întoarce. Nu putem să-i punem centurile. Da, lasă-mă copilul să nu-l mai ținem pe scaunul de mașină, că săracul nu stă. Uite ce bine stă aici lângă bunica pe bancheta din spate. Așa că noi ne-am gândit să o trimitem pe colega noastră, Antonia Ștefănescu, reporterița noastră, la doamna dr. Alice Donamitu, expert în siguranță auto pentru copii, să ne spună: dom'le, cum trebuie, dom'le, luat scaunul pentru copii de mașină perfect? Adică ce trebuie să știm? Bună dimineața, Antonia! Bună dimineața, bună dimineața, dragii mei! Da, așa este. Astăzi vom vorbi despre importanța scaunului auto la copii, mai ales că în cazul nefericit al unui accident, acesta face diferența pentru viața copilului nostru. Așa că dacă sunteți părinți, dacă urmează să deveniți părinți în viitorul apropiat sau îndepărtat, nu contează, este foarte important să știm aceste informații. Informații pe care le vom primi de la doamna Alice Donamitu, reprezentanta Fundației Siguranța Auto Copii. Bună dimineața, doamna Alice! Bună dimineața! Bine v-am găsit! Pentru început, să spunem telespectatorilor noștri cum alegem corect scaunul auto. Care sunt criteriile principale la care să ne uităm? Sunt trei criterii de bază. Scaunul trebuie să fie gândit ca o hăinuță, adică să fie potrivit vârstei, înălțimii și greutății copilului. Al doilea criteriu este acela ca scaunul să fie potrivit mașinii în care va fi instalat, să stea perfect, să facă corp comun cu mașina în cazul producerii unui accident. Și cel de-al treilea criteriu este ca scaunul să fi fost testat la impact, la fel ca mașinile, de către o instituție independentă. Dacă le respectăm pe cele trei, alegerea este perfectă. Acum că am ales, să zicem că am ales scaunul corect, cum așezăm copilul în funcție de vârstă? Pentru nou-născut vom așeza copilul în scoică. Scoica se poziționează întotdeauna cu spatele la sensul de mers. Ea poate fi așezată ideal în diagonală cu poziția șoferului, acela este cel mai corect loc și cel mai safe în mașină, alternativ în spatele scaunului șoferului, iar pentru mămicile care merg singure cu copilașul în mașină, poate fi pus în ultimă instanță și pe scaunul pasagerului din dreapta, dacă împingem cât mai în spate scaunul pasagerului și dezactivăm airbag-ul frontal. Până la ce vârstă poate fi folosită această scoică? Până în jurul vârstei de un an, un an și jumătate. Este primul scaun auto, iar popular e cunoscut ca scoică. Ca scoică. După care urmează? După care vom trece la scaunul din etapa următoare, un scaun care e ideal să fie poziționat tot cu spatele la sensul de mers. Este cea mai sigură poziție pentru copii mici, a căror coloană cervicală nu este încă osificată. Scaunul se poate poziționa și cu fața, dar ideal este să facem în așa fel încât în timpul călătoriei să-l avem pe cel mic cu spatele, la sensul de mers. Da, da, da. Până la 4 ani, iar apoi trecem la copii mai mărișori. Exact, îi promovăm, putem să-i promovăm puțin mai devreme, deci dacă copilul nostru este mai înăltuț, mai dezvoltat, putem să-l punem într-un astfel de scaun. Scaun care se poziționează cu fața la sensul de mers. Există variante care au suplimentar un airbag care se declanșează în cazul unui impact și care protejează exact acea zonă specială a coloanei cervicale a copilului. Da. Și vom transporta copilul în scaune cu fața la sensul de mers până când acesta ajunge la o înălțime de 135 de centimetri conform legii sau 150 conform anatomiei și conform structurii centurii de siguranță a mașinii. Am observat că există o varietate a prețurilor, cam aproximativ între 500, să zicem, și 3000 de lei. Se reflectă calitatea în prețul produsului? În unele situații, da, dar cele trei criterii sunt de bază. Deci,
Ceea ce trebuie să ne orienteze este existența acelor liste cu teste de impact. Deci pornim căutarea din identificarea modelului pe care noi l-am dorit pentru copil. În aceste testări care sunt publice, sunt pe site-uri internaționale cu variantă în limba română. Deci pot fi consultate de toți părinții. Apoi vom testa scaunul pe mașină și cu copilul prezent pentru a vedea dacă într-adevăr alegerea este optimă și în cazul nostru. Da. Antonia, am și o întrebare pentru tine. Eu vreau să vă mai întreb dacă sunt recomandate înălțătoarele sau nu. Înălțătoarele pot fi folosite în ultima etapă, și anume după ce copiii depășesc o greutate de 22 de kilograme și între 135 și 150 de centimetri ca înălțime. Practic, ele au rolul de a poziționa centura de siguranță și nu neapărat de a proteja copilul la impact. Protecția va fi asigurată în cazul înălțătoarelor de centură. Așa este. Bursucu, am înțeles că ai vrea să-mi transmiți ceva. Nu, aș vrea să o întreb pe doamna doctor, dacă se poate, cum reușim să convingem copilul să-l punem în scaunul de mașină? Pentru că eu, de exemplu, și sunt un caz nefericit, fiimea nu prea a vrut să stea în scaunul de mașină. Și nu am reușit să o conving tot timpul. Există vreo metodă care ne poate ajuta? Da, și eu sunt curioasă, sincer. Există vreo metodă prin care să ne ajutăm copilul să accepte așezarea în scaun? Pentru că mulți dintre ei sunt morocănoși și nu prea sunt de acord cu așezarea ușoară în scaun. Ce facem ca părinți în cazul acesta? Sunt mai multe trucuri. Trebuie să împrietenim copilul cu scaunul auto. O bună idee, dacă copilașul este deja în etapa în care înțelege că comunicăm cu el ușor, aducem scaunul în casă și creăm o poveste. Îl așezăm pe copilaș în casă, în scaunul auto. Pe urmă, în mașină. Spunem o poveste ca și cum scaunul ar fi un tron pentru un rege, pentru un împărat, și locul cel mai important este al lui. El este împăratul în mașină. Sau există un spiriduș în motor care nu pornește mașina decât dacă copilașul își cuplează centurile, acceptă să stea cu centurile cuplate în scaunul auto. Pot fi foarte multe povești, important este ca noi să fim convinși, deci principalul element este părintele. Părintele trebuie să fie convins și apoi cu blândețe reușește în final să-l convingă și pe cel mic. Și puterea exemplului, dacă mami își pune centura, tati își pune centura înainte de fiecare deplasare, copilul va avea un foarte bun exemplu din familie și așa se va întâmpla și în cazul lui. Știe că altfel nu merge mașina. Vă mulțumim, vă mulțumim tare mult. Așadar, vă mulțumim și pentru sfaturi și pentru trucuri. Trebuie să ținem cont de sfatul unui specialist, mai ales când vine vorba de siguranța propriului nostru copil. Așadar, spor la căutare. Mulțumim mult de tot, Antonia. Într-adevăr, doamna doctor are foarte mare dreptate. Puterea exemplului pentru copiii noștri este foarte importantă. Degeaba îi cer copilului tău să citească o carte dacă nu te-a văzut pe tine în casă niciodată ca părinte făcând asta. Degeaba îi cer copilului tău să se uite la un film bun dacă el nu te-a văzut pe tine niciodată făcând asta. Dacă pe tine acasă te vede făcând tot felul de prostioare, și el va face același lucru.